Să-mi bag pula. Săritură, mă? Dar ai dat în pizdă, nu te-ai încurcat. Ai pățit ceva? Mi-am rupt pantaloni. Dă-i în pula mea. Ia arată să vadă televiziunea. Mi-am rupt pantalonii, băga. Băi, pantalonii tăi de enduro, băi, galule. Pantalonii, dă pentru chestia asta mai întâi. Adevărul că i-am dat un pic. I-ai dat, i-ai dat. Dar erai cu 2? Nu, cu Andrei. Cu 1? Mi-am rupt pantalonii, bă. Da, atâta, mă, în rest ai pățit ceva? Nu, mă, n-am nimic, am o mică bubă. Atât, frățică, în rest. Nu, mă, n-am nimic, dar ai pățit ceva? Am rupt pantalonii, bă. Ha? Am rupt pantalonii în pis, da, mă. Unde dracu de pantaloni? Calu, bă, de dracu. Bă, frățică, mi-a plăcut până acolo, te-ai dus, fain. Am aruncat-o, mă. Nu mai dau o dată. Am aruncat-o rău pe asta. Ai întins ambreiaj, vrea să lași, să nu întingi așa tare. Să dai drumul la ambreiaj după aia. Fac, cum să ia un pic de cox. Erai bine pe gaz. Erai bine pe gaz. Da. Erai foarte bine pe gaz. Eram. Deci nici nu mă așteptam, de am dat drumul în pula mea, că era... Bine ai venit pe gaz. Ia dă-te să mai încerc o dată. Butucul, băga mea și pula în el. Asta e.